Salut și bine v-am găsit la un episod din Brawl Stars. Astăzi o să jucăm cu toate caracterele. Sau poate o să postez și mâine câte un episod. Nu știu, o să văd. Hai să invităm pe Albert. Bravo, Albert, ai intrat. Hai să o luăm de la rând cu toate caracterele. Am 19 caractere. O să urmează să-l câștig pe 8 bit. Este foarte tare. Hai să începem. Shelly. Hai, Albert. Dai ready. Bravo, l-ai și pe Nani și eu l-am. Bravo. Hai să începem un meci. Ceea ce mă enervează să nu pierd. Alo, am un coechipier de căcat. Dai, bravo. A, muri. Bravo. Bă, da, e cam neobișnuit. Hai, Albert, tu ce faci acolo? Ăsta se luptă singur și tu zaci. Bravo. Am luat mai multe. Nu, la o parte de acolo. Bravo. Hai să-i luăm pe furiș. Pal. Hai că i-am scăzut câteva damage. Ia-le, Albert, tu pe toate, ia-le. Ia-le. Ai de Albert. Bravo, le iau eu. 6, hai să fug, să mă duc. Hai că e bine până acum, este foarte bine. Luptați-vă voi acolo, că eu mă ascund. Bravo, acum să ieri și rândul meu. Nu, ai de viața mea, am murit. De ce am murit? Bravo. Cine le are pe toate? Albert. Bravo, Albert. Bravo. Îl omor și pe ăla, a tras ultima ta degeaba. Pleacă, ciuștac. Să nu mor. Bravo. Nu. M-am murit. Bravo, Albert, tu să fugi acum. Bravo, Albert. Câștigăm și meciul ăsta. Bravo, ești foarte bun. Ia uite-l. Mamă, la Mars. 3 gemuri. Mamă, l-am ars și pe ăla. M-au bătut. Și am câștigat meciul. Ce fericire. Foarte mișto. Hai să facem și misiunea aceea pe Gem Grab. Dă-i ready. Hai să încercăm. Dar stați puțin că nu o să mai joc cu Shelly. O să joc cu... Hai și un meci cu Rosa. Să vedem cum joacă Rosa. Este foarte bună. N-ar trebui să fie super rar brawler. Ar trebui să fie legendar. E foarte bună. Dar trage cam atât. E cam... Ia uitați-l pe Carl. Eu acum... Mă bate el primul, m-a bătut el primul foarte rău. Hai, Albert, dă-i. Alo, ultima ta degeaba. Hai că tu poți da pe sub ziduri. Nu. Dă-i. Bravo. Gata, mi-am dat scutul. Nu e niciunul, nu e. Unde? Naiba, te duci. Am 5. Nu, am murit. Bravo, Albert. Alo. Albert, ești cam rău. Nu prea joci bine, Albert. Uite-te ce se întâmplă. Scut. Bravo. Dă-i, băiatul. Bravo, bă. Că mă bate primul. Alo. Bravo, Albert. Sau nu știu cum te chema. Bravo, Albert, bravo. Fugi. Nu. Unde naiba te duci, mă? Dă-i, nu el primul, dă-i. Dă-i. E foarte OP Rosa.
Foarte bună. Dă-i. Bravo, bă, chinezoi. Nu știu cum. Doamne. Bravo, bravo. Bravo, băieți. Bă, meciurile astea sunt ca și câștigate. Foarte bine. Foarte, foarte bine. Dă-i, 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 dă-i. Bravo. Hai să ne ascundem, bă. Trage, trage, Albert. Să nu moră. Bravo, hai că câștigăm. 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 Bravo, băieți. Cine a fost star player? Bravo. Bravo ție. Ia uite și o misiune. Hai să vedem. Să vedem. Deschidem și un big box. Bravo. Hai să vedem ce ne pică. Sper un caracter legendar. Dă-i. Și un caracter nou, băieți. Mi-a picat Rico. Mamă, super rar brawler. Foarte tare. Hai să jucăm meciuri cu el. Unde este Rico? Domnul Rico. Mamă, e foarte mișto. Foarte, foarte mișto. Stați să vedem ce misiuni mai am. Ce misiuni mai am oare? Nita. Să câștig. Să omor oameni cu Penny. Da, nu le mai fac. O să jucăm pe Duo Showdown. Hai să vedem. Foarte mișto, că mi-a picat caracter. Nu l-am luat pe Rico, că nu am avut bani. Eu nu bag bani în Brawl Stars, că am 10 ani. Fac 11 acum. Deci, uitați că l-avem pe Rico. Foarte bun. Hai să vedem, e ceva pe aici. Bravo. Ia uite încă un Rico. Rico! Am dat ultima dată degeaba. E cineva pe aici. E cineva pe acolo. Bravo. Albert este foarte bun. Ia uite-l. Hai, dă-i ultima ta. Bravo, am câștigat. Foarte bun, Albert. Foarte bine. Sunt foarte mulțumit. Aici, la Trophy Road, o să câștig un Mega Box. Sper și aici să câștig un legendar. Un caracter legendar. Și aici este 8 bit. Este foarte mișto. Îl are și Albert. Uitați. Haideți să jucăm. Albert, sper să fii foarte bun meciul ăsta. Și cred că deja ești. Bravo, băi, uite ce șmecher. Hai să vedem. Rico are foarte, foarte puțină viață. Nu știu de ce, dar a murit. Dă-i, Albert, dă-i. Bravo, Albert, ai scăpat. Și-a dat ultimata ăla. Foarte rău. Hai, Albert, nu te mai dăm tu fișuri, că nu e nimeni. Gata. Uitați și pe Bibi. A murit. Bă, mă moară, mă supăr rău. Foarte rău. Bine că trage în ultimata lui Albert. Dă-i, Albert, dă-i! Omoară fiara al meu. Chinezoi naiba. Proștii naiba. Proștii. Bravo, bă. Bravo, Albert, ultimată bună. Ne dă suc, adică să dăm mai mult damage. Hai, bă, unde ești? Nu pot să-l nimeresc. E foarte bun, Rico. O să jucăm cu el. Este foarte bun. Unde te duci, mă? Unde te duci? Unde te duci? Unde te duci? Sar, muta, naiba. Unde te duci? Unde te duci? Mamă, Albert. Albert, ce bun ești. Mamă, câte ai. Bravo, Albert.
Nu știu cine le-a omorât. Nu știu. Hai să vedem. Da, eu n-am niciuna. Bine că am ultimata măcar. Bun, bun, bun. Ultimată. Hai, omoară-l. Repede, repede, repede. Repede, repede. Repede. Hai, repede de tot. Și Rosa moartă. Bun, Albert, bă. Bun, aveai 16 de alea. Bun. Foarte bun. Mă înșel că o să câștig la în episodul de astăzi. Da, nu o să câștig. Hai să vedem. Foarte mișto. Mai am... Câte trofei mai am? Până când îl câștig. Mai am nevoie de 100... Nu știu câte trofee. Bravo, Albert, tu pe Leon. Bravo. Foarte bine. Dar nu știu cum l-ai câștigat. Unii l-au câștigat naiba. Acum o zi, două. Foarte bine. Hai să vedem. Dă-i Leone. Sau Albert. Nu contează. Bravo. Dă-i și la ăla. Bravo. Ia uite, sunt două. Foarte bine. Ghia la Albert. Bravo. Hai să mergem. Uite un Frank. Și ăla am pe Frank. Sprout. Ăsta mă face praf. Mă gândeam eu. Dă-i. Bun. Nu. Nu pot să cred așa ceva, Albert, să nu mori. Bravo, Albert. Bravo. Nu. Bravo. Ești foarte bun, Albert. Nu știu cine ești. Te-am găsit pe căutare, pe lupă. Ești foarte bun. Dă-i la bot. Dă-i la bot. Dă-i. Robotul măsii. Dă-i. Nu. Nu pot să cred așa ceva. Robotul morții. Nu mai înjur că este rușine. Este foarte dubios. Dă-i, Albert, dă-i. Bravo. Nu. Nu, să nu mor. Bravo, Albert, bravo. Nu pot să cred așa ceva. Mamă. Albert, să nu mori că e foarte urât. Nu! Dă-i. Nu, să nu dea ultimata că ești mort. Ia-le! Albert, nu! Ai, frate, bă. Cum naiba ai murit? Da, tot e bine. Hai să vă arăt și un mit. Dacă vă uitați... Stați puțin. Dacă vă uitați la ochiul lui Rico, e o linie dreaptă. Și dacă vă uitați aici la Rico, este tot o linie dreaptă. Da, stai să vă arăt. Ziceți-mi și mie. Rico cu Daryl, care are tot aceeași. Eu cred că sunt aceeași. La fel. Doar că Daryl e doar îmbrăcat cu ganuri. Și o copălărie mare în cap. Și hai să vă mai arăt un mit. Cuțitul acesta este al... Nu știu cum l-a ajuns aici. Este al lui Crow. Adică... Dar... Este foarte șmecher. Foarte șmecher. Și Leon. Acesta este cromatic. Adică... Cum să zic eu cromatic? Cum ar fi o legendară, ceva. Hai, Albert, că mă sâcăi la cap. Hai să jucăm, hai. Hai să vedem ce facem. Sper să mai câștigăm un meci. Eu o să joc cu Rico, dacă tot l-am câștigat, este foarte bun. Nu dă mult damage, dar tot e bun. Dă-i, ia-l, bravo. Hai să vedem pe cine găsim primul să-l batem. Domnul Carl, care e mort. 2 contra 1. Acum și el o să fie mort. El primul, mort e primul. Nu pot să cred, m-a omorât.
Foarte rău. Bravo, Albert, ia alea, bravo. Bravo, acum fugi, fugi. Lasă pe aia, bravo! Dă-i la bot, dă-i. Bravo, Albert, bravo. Nu, Albert, nu, a murit. Mamă. Bine că nu ne scade trofee, că ar fi rău de tot. Foarte rău. Și n-ai bani pe chat. What the fuck? Hai, Albert, ia și tu al brawler, ia, să-i zicem și noi ce brawler să-și ia. Bă, are ceva, are Albert, are. Are. Hai să zicem să-l ia pe... Să-l ia pe... Pe cine să ia? Să-l ia pe Colt. Ia, Albert, pe Colt? Te rog frumos. Nu ai vrut să-l iei pe Colt? Hai că e bun și ăsta. Hai să jucăm. Să jucăm bine de tot, bine. Unde trag? Dă-i. Acolo e o MZ. Nesimțită. Nu, să nu te prind că mai tragi, că te bat. Bravo, mă. Pe acolo e o MZ, cred. E pe aici o MZ, mă. Bravo. Dă-i, Albert, dă-i, Albert, dă-i. Mamă, nu-mi praf. Bravo. 3 de energie. Bravo, mă. Adam l-a omorât pe Piper. Bravo, mă, suntem prieteni, bravo. E cineva pe acolo? Nu e. Încă un robot foarte șmecher. Hai, robotule. Dă-i, robotule, dă-i. Dă-i, robot. Dă-i. Eu uite pe o Tara. Tara. Nu te duci, mă, Tara. Încă un robot. Foarte șmecher. Îl omorâm imediat. Uitați. Ia uitați. Imediat. E mort. Mamă, 13 de energie. Brock. Mama, a murit. Dă-i, Albert. Mamă. Nu, fugi. Nu. Stai. 5, 4, 3, 2, 1. Bravo, gata. Fugi, Albert, fugi. Bravo, bă. Bravo. Mama, a murit iarăși. Nu, Albert, nu. Malo, Albert. Măcar am ieșit pe locul 3. E foarte bine. Foarte bine. Foarte bine. Poate câștigăm megaboxul? Nu cred. Hai să vedem. Albert, ce brawler ți iei? Are gadget. Îmi iau și eu un brawler care are gadget. Da, nu, Tocurico. Hai să vedem. Dă-i tare. Brock. E bun. E foarte bun. Ultimata lui rupe tot. Albert, du-te acolo. Hai că mă duc eu. Dacă tu nu vrei. Rico este foarte bun. Dar mai am un super brawler, acela este Carl. Ai de viața mea, ce prost sunt. Mamă, m-a omorât. Bravo, Albert, fugi. Nu. Bravo. Acum Alpha Prof. Nu! Mamă. Ce păcat. Foarte păcat. Hai să vă arăt profilul meu. Uitați. Leon e dragul meu. Cel mai bun caracter din jocul ăsta este Leon. Foarte șmecher. Sau Crow. Foarte bine.
Albert, nu mă mai săcăi. Am și eu un club. Dacă vreți să intrați în clubul ăsta, Fight Gang cu coroana albastră, sunt 8 membri. Mati Alien, nu știu cine e, a dat join, nu știu cine e. Hai să jucăm. Să-i dăm bice. Este o căldură afară. Mamă. Hai, Albert. Nu, Albert, nu te du, nu te du. Bravo. Hai că n-ai murit. Încă. Bă, tu ai două? Îl omor singur, ce doamne. Un robot. Bun robot, bun. Hai, robot, hai. Hai că îl omorâm repede, că noi, ce pui mei. Putem pui mei, cine nu poate omorâ robotul. Noi, da, noi suntem boși. Jackie, o Jackie. Uite proștii, ce fac naiba acolo, se îmbrățișează, ce naiba fac. Mamă, 11 power-e. Unde dai, Albert, ultimata, unde te duci? Unde sunt mă ăia? Sunt pe aici? Sunt aici? Sunt pe acolo? Pe acolo? Nu sunt. Uite-l aici. Oh, dă-i bulă! Bulă! Unde ești, mă, bulă? Bulă! Ce faci, bulă, acolo? Bulă! Mamă, omor robotul. Ah, bravo, Albert. Foarte tare. Plus 9 trofee. Ar fi plus 10, dar... și o misiune nouă. Bun. Bun. Mamă, 110. Nu cred că o să apuc Big Box, încă un Big Box în episodul de azi. Dar... Stați să mai dau o dată la quest. Haideți să jucăm pe Bounty. No, lasă tot așa. Hai, Albert. Bravo. Hai să jucăm. Să-i o dăm. Hai, du-te tu. Ce puii mei se întoarce invers. Nu vede că am aici un chest. Bun, Albert, ai gadget. Și eu am două caractere, cel puțin. E cineva acolo în tufiș. Cine e? E cineva pe aici. Pe aici. Nu, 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 nu. Are ultimata. Nu, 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 nu. Bun. De duc Albert. Cineva pe aici, cred. Aici, cred că e cineva. Tocmai. Hai, dați. Nu scade 1000 de mii, nu e mare chestie. Bă, să nu mor! Mamă, ce era să mor. Viață, viață, repede! E cineva pe aici. Uite un robot, bravo. Bravo, robot, bravo! Dă-i damage mult! Dă-i, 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 dă-i! Eu l-am omor singur, ce pui mei. Nu, Rico! Iarăși, bravo. Nu, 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 nu pot să cred! Nu! Mamă, câte dă de energie! Foarte tare, Rico! Foarte tare! Am deja rang 5 pe el. Foarte, foarte tare! Foarte tare! Foarte bine! Cam atât a fost cu acest episod. Noi ne revedem data viitoare. Albert o să mai joace cu mine câteva meciuri. Ne vedem data viitoare. Vă salut! Pa!